Salutare! Sunt Florin și vreau să începem împreună construcția unui amplificator audio. M-au întrebat în comentarii cu ce să înceapă și să construiască un modul audio. Eu zic că trebuie să începem cu începutul, adică cu sursa. Dacă nu înțelegem cum funcționează un transformator, câtuși de puțin, principiile de ce tensiune trebuie pentru alimentarea kitului audio și așa se începe cu transformatorul. După aceea, ușor, ușor, cu pași mici, o să înțelegem, o să explic foarte pe înțelesul tuturor, adică nu teorie multă ca să ne speriem. Deci, ăsta e un transformator recuperat tot într-un amplificator. El are mai multe tensiuni de ieșire. Intrarea 220. Noi trebuie să probăm în primul rând dacă e bun, dacă funcționează. În al doilea rând, tensiunile. Ce putem folosi pentru cooler, pentru alimentarea modulului. Prima dată verificăm tensiunea de putere. Întotdeauna să folosiți un bec în serie. Deci ce înseamnă? Dacă o să vă arăt o schemă acum foarte simplă. În momentul când se întâmplă un scurt sau poate să fie chiar ars în scurt transformatorul, să nu ardem instalația casei, vorba aia, sau să ne corentăm. Deci, un bec în serie. Și avem rețeaua 220, 220. Aici venim conductorul, montăm o priză, deci o priză, și aici înseriem becul, da? Deci fază nul, una dintre ele o secționăm, aici montăm becul. Foarte simplu, becul filament. 100 de W, 80 de W, nu, și 60 de W merge. Da, de 100 în general. În momentul când se întâmplă un scurt, becul va deveni continuitate și se va aprinde. Deci aceasta este foc în serie, da? Aici o să punem un ștecher. Un ștecher care îl alimentăm la rețea, da? Rețea. Deci e foarte simplu. Am văzut pe cineva că dacă nu a explicat de 10.000 de ori și tot n-a înțeles. Păi vă dați seama, dacă o schemă atât de simplă nu înțelegem cum să o construim și el vrea să se apuce de amplificator. În prima să confecționeze modul audio. Nu se poate, toți am vrea să facem în prima dată, dar cu pași mici, ușor, o să vedeți că nu o să fie atât de complicat. Așa. Trecem mai departe. Transformatorul. Acum îl alimentăm la rețea. Folosiți un cablu obișnuit de la orice electrocasnic ceva.
Alimentăm transformatorul. Izolați. Cel mai bine să folosiți o pereche de mănuși. Că, Doamne ferește, o neatenție ne costă mult. Este provizoriu, adică nu definitiv. Când va fi montat într-o carcasă, va trebui cu termocontractabil, frumos. Așa, deci am alimentat până cu becul în serie, da? Uitați, deci în momentul când nu e scurt, nu s-a aprins becul. Dacă facem un scurt, ia uitați ce se întâmplă. Deci, acum putem să ne dăm seama și de tensiunile care, cred că aici e puterea. Astea două, astea trei, adică. Așa, hai să măsurăm cu aparatul. Să vedem. Dăm pe curent alternativ, 200 de volți și avem așa. Da, am dat pe curent continuu, de-aia nu mergea. Deci avem 34,5, 69,5, 34,5, două tensiuni de 34,5, da? 34, 36 funcție și de rețea. Am niște consumatori, deci 36,1, 36,1. S-a oprit consumatorul din aceea a scăzut. A crescut, adică. Așa, deci cum funcționează? Deci sunt două tensiuni simetrice. Deci, primarul, bobinat 220, da? Secundarul, bobinat, priza mediană, bobinat și avem 0 volți, cât am zis, iar a plecat consumatorul 34, 35 de volți, 35, 35. Deci vin două bobini, adică o singură bobină, dar la jumătate vine priza mediană, priza de legătură. 0,35, 0,35. Pe capete avem 70 de volți adunat. Mai simplu, închipuiți-vă două baterii. Ia una să aibă 35 de volți, una 35. Aici avem plusul, GND-ul 0 volți și minusul. Dar din GND-ul în minus avem 35 de volți, din GND-ul în plus avem 35 de volți, în total 70 de volți. Deci priza mediană este la jumatea bateriilor. Bine, asta după ce va fi redresat. Acum avem curent continuu, alternativ să zic și eu. Curent alternativ. Când va veni curent continuu, închipuiți ca două baterii. Deci acum sunt 0 volți. GND-ul. GND.
Așa, mai departe. Vă mai arăt încă o dată. Deci transformatorul. Trebuie să căutăm tensiunile mari. Deci pe capete să avem, în funcție de transformator, poate să aibă 50 de volți, 2 ori 50 de volți, adică aici între 0 volți și avem 50-50, 50 pe o parte, 50 pe o parte, împreună 100 de volți și foc în serie, ăsta bec în serie. Deci foarte simplu, trebuie să aveți la orice se poate proba cu așa ceva, foarte recomandat și simplu de făcut, nu. Deci cred că s-a înțeles.